Atașamentul anxios este cel în care copilul are parte de o familie, dar care acum îl laudă, acum îl critică. Da? E un mediu care pare securizant, dar părinții ăștia îl critică, încearcă să-l facă perfect, mai ales dacă e fetiță și pun genul ăsta de presiune. Da? Deci, practic, noi învățăm atașamentul în primele 18 luni de viață. Adică asta înseamnă 1 an și jumătate, când noi nu avem niciun fel de strategie elaborate de a gândi că tata e alcoolist, că vrăjală. Nu există. Da? Deci atunci s-a stabilit atașamentul nostru, în funcție de feedback-ul pe care l-am primit atunci când am plâns și când am avut nevoie de apropiere de cineva. Și pentru anxios, părintele ba vine, ba nu vine, ba vine și supărat, ba vine și bine dispus și nu știi niciodată la ce să te aștepți de la el. Da? Și asta creează anxietate. Hei, sunt destul de bun, sunt iubibil, o să vină, nu o să vină când am nevoie și nu știu. De asta îi verifică, așa se și numesc urmăritori, sunt cei care îl vor urmări pe partener mereu ca să se asigure că nu pierde conexiunea și nu pierde apropierea și le este foarte frică să iasă din relații. Spre deosebire de cei care au atașament evitant, sunt cei care au plâns, nu a venit nimeni. Au plâns, nu a venit nici dracu pe românește. Da? Ori tot plâns și și-au dat seama că e nevoie să se regleze singuri pentru că nu vine nimeni. Da, sunt schimbați, sunt hrăniți, poate și genul ăia de copii care, știți că pe vremuri, nu mai știu acum cum e prin maternități, copilul zicea, lasă-l să plângă 3 ore, că se învață și o să ceară doar la 3 ore. Care e mesajul pe care îl primește o ființă atât de mică? Care nu are predictibilitate. Gândiți-vă că pentru supraviețuire noi avem nevoie de predictibilitate. Și imaginați-vă un bebeluș care plânge și 3 ore lăsați să plângă. Poate ați făcut și voi asta cu copiii voștri, dar dacă voi începeți să vă securizați pe voi și atașamentul vostru, puteți să schimbați și să securizați atașamentele copiilor voștri. Eu instinctiv, deși am prins încă nu, copiii mei au aproape 30 de ani, au și nepoți și de astea, am prins faza în care 3 ore să nu te duci la copil, să nu-l iei, să nu știu ce și eu am zis pe românește over my dead body, adică peste cadavrul meu o să faceți chestia asta, copilul meu, mie nu mi-a nimeni copilul. Și m-am dus și mi-am revendicat copilul și l-am ținut lângă mine și am zis dacă se atinge careva de el, am o sabie pe dulap care taie. Deci ăsta e copilul meu și nu-l atingeți. Da? Și nu, un pic. Nu știu, atașament dezorganizat ce. Da? Traume multe în copilărie, asta este, abuzuri multe și atunci am zis ce e a meu, e a meu, da? Deci de asta nu vă mai atingeți. De ce? Pentru că încercam cu atâta vehemență să protejez copilul. De ce? De orice posibilitate de a-i se întâmpla ce mi s-a întâmplat mie. Da? Și atunci am încercat din toate puterile să dau mesajele copiilor că sunt iubiți, sunt doriți, sunt importanți, sunt văzuți. Da, dar evident, pentru că aveam deja stilul ăla instalat, când n-am mai putut și călărețul meu nu a avut resurse, am făcut ce am văzut acasă. Din păcate. Sau, nu, din fericire că până la urmă mai avem și un pic de karmă, zic unii, și n-am venit prima dată pe pământ, nu e întâmplător că suntem într-o anumită familie, nu e întâmplător că avem anumiți părinți, da? Că vorbea niciun ful de zăpadă nu cade decât la locul potrivit și la momentul potrivit. Și evitantul este cel care învață din genul ăsta de experiență, că uite, mulțumesc și Aurelia și e fain că v-ați mai pornit camerele, că eu nu contez, eu sunt pe cont propriu. Și asta li se întâmplă de obicei băieților. Da? Lasă-l să plângă, ce vrei, să ajungă toată viața după fusta lui măsa, lasă-l să plângă. Nu se prea mai întâmplă asta băieților, mai ales acum când mamele au tupe o să divorțeze, că de un tată care e abuziv și așa. Copilul începe să aibă o mamă de asta care îl întreabă, nu, cum a fost la grădiniță? Bine, și dezvoltă, știi? Și bine cum? Da? Și îl face să vorbească și atunci, dintr-un evitant care ar putea să devină, încep ăștia să-și securizeze atașamentul, că dacă încep să vorbești, păi cum? Păi mă lovi, Gheorghiță, na. Și plânge și nu mai e un tată acolo care să zică, nu mai plânge, mă, ce ești muiere, la, na, și nu-l mai castrează. Practic,
mulți băieți, nu, în loc să aibă mai nou atașament evitant, ajung să aibă atașament anxios dacă tot au un atașament din ăsta nesecurizant. Are sens. Că unii la grădiniță sau bunicii sau nu știu ce, nu plânge, nu știu ce, se duce și vine o mămică de asta mai citită, mai dezvoltată personal, cum se zice, lucrată cu ea și începe să-i spună la creatura raiului, hei, pui mami, nu, stai să vedem, știi, nu, și găsește o persoană de coreglare. Și în momentul în care găsești o persoană care să-l îngrijească și să-l regleze, copilul nu mai dezvoltă un atașament dezorganizat, dar știe să fie în gardă în raport cu alții și să vadă diferențe. Bă, cu mama e într-un fel, cu bunicii în altfel și la nu se mai duce la bunici. De ce nu mai vrei să te duci la bunici? Mă, nu știu, nu-mi place nici cum acolo, nu știe să pună în cuvinte, că, cum ziceam, n-are raționament elaborat, doar zice nu vreau la bunici. De ce? Că aia mereu mă critică, aia nu-i bine, aia nu știu ce, acum mă laud dacă și nu știu. Noi avem nevoie, cum ziceam, de predictibilitate și cum copilul va alege mediul în care se simte cel mai predictibil. Are sens și mediul pe care îl poate controla cel mai ușor. Sau vrea la bunici, dacă bunicii suflă în pioneză, cum se zice, și apoi ai prostește că nu dulce înainte de masă și face cu ei ce vrea. Nu, acasă nu stă pe telefon că părinții au niște limite clare, ferme și încearcă un atașament securizant, dar e mai bine la bunici și poate să stea toată vara la bunici, că acolo stă pe gadgeturi până behăie. Da? Și mai și învață să-și dea unii la alții restore to factory la toate aplicațiile pe care le dăm noi de parental control. Da. Generația copiilor precoce, care de mici învață tot felul de strategii. Bine, deci asta e cu evitantul. Are sens pentru voi de ce mulți bărbați, mai ales din trecut, da, sau în familii în care există un tată autoritar, vor avea un atașament evitant, pentru că ei vor evita să intre în contact cu emoțiile, pentru că de câte ori au ajuns în emoțiile lor, cineva le-o dă la cap. Face sens asta? Și au fost mereu puși în situația să se descurce cu toate emoțiile lor. Cu toată suferința, cu toate bucuriile, da? Poate să o lăuda cineva cu ei, dar în mod normal eu cam lăsat pe cont propriu. Și asta generează atașamentul evitant. Adina, nu te-am întrebat cât timp avem. Cât e necesar? O oră și un pic. Așa, ok, ca să am o idee, că deja vorbea, suntem la 9 minute de oră și să... Un pic cât, că nu, tu știi că pe mine mai trebuie să mă scoateți din priză câteodată. Mai stăm 20 de minute până la și Ok, jumate, dacă... 20 de minute până la și jumate, le 40 de minute, dar e ok. Fie fără Deci 10. asta e Ok. așa. Da, laptopul meu e înainte. Ceasul e înainte cu vreo 10 minute, acum am văzut. Ok, bine, bine. Na, așa, ca să am niște repere de timp. Da. Bun, da, ăsta e atașamentul evitant și mereu bărbații ăștia se vor teme că nu sunt destul de buni și hai să vedem ce se întâmplă dacă ajung, hai să trecem și prin atașamentul dezorganizat. Atașamentul dezorganizat este cel pe care îl dobândesc copiii până la 18 luni sau în urma unor traume și un pic mai încolo. De obicei, mediul în care ei cresc e destul de abuziv încât să se poată întâmpla alte situații abuzive ulterior. Și, practic, persoanele de atașament sau îngrijitori au fost persoanele care au abuzat copilul. Abuz înseamnă abuz fizic, înseamnă bătaie, înseamnă privare de libertate, înseamnă privare de hrană, înseamnă abuz sexual. Are sens pentru voi? Că cei care au trecut prin astfel de experiențe, da, pierderea unui părinte, cum zici tu, nu, până la 3 ani pleacă tata, se întâmplă nu știu ce, el o băut, nu sunt convinsă că omul când o băut nu a venit acasă și s-a culcat. Da? A trăit ăsta cu frică. Da? Și asta înseamnă dezvoltarea unui atașament dezorganizat. Cum arată o persoană dezorganizată? Pare un anxios. Da, pare cineva care vreau iubire, vreau conectare, vreau relații, vreau. Dar în momentul în care îi se oferă, au mindfuck pe românește, li se rupe mintea. Și oamenii ăștia, în momentul în care cineva încearcă cu adevărat să se apropie de ei, bine, și de obicei își atrag abuzatori,
chiar psihopați. Deci persoanele cu atașament dezorganizat de multe ori atrag în viața lor psihopați. Vorbesc foarte serios, sociopați, oameni care au probleme reale, um, narcisici, da? Narcisici grandioși, oameni din ăștia. De ce? Pentru că ei sunt se simt atât de deteriorați, că nu sunt destul de buni, încât foarte impresionează persoanele astea așa grandomane și care, no, mamă, plin de foai, ai impresia că lângă persoana asta o să te simți mereu în siguranță. No, vorba aia e sursă foarte bună de durere, suferință și chiar să o iei cu capul. Deși își dau seama cât de toxică e relația, nu pot să plece, cei cu atașament dezorganizat stau acolo și îndură, umblă pe ouă, fac tot felul de minunății, pentru că nu pot. Nu pot să meargă, cumva, e atât de greu să iasă din relația respectivă. De ce? Pentru că ar mai fi încă o validare a faptului că sunt nimeni drum și că dacă ăsta pleacă de lângă mine, na, toată lumea o să zică că e din vina mea sau oricum o să mă simt eu destul de rahat încât nu mai oricum ce mai zic ceilalți bonus. Sunt cei care muncesc pe brânci să demonstreze cât îți de buni, că merită, că nu știu ce, deși mediul în care lucrează e nașpa. Ajung de multe ori la burnout. Da? Cineva cu atașament anxios, simplu, da? Care nu, s-o jucat ăștia, vin, ești bun, nu știu ce, nu vor face burnout. Da? De asta când mi-ai zis că ai făcut burnout, mie mi s-a aprins beculețul și am zis, fata asta nu a trecut numai prin faptul că tata s-a plecat la 3 ani, acolo a fost mult abuz înainte de vârsta asta și până la 18 luni. Care s-au menținut și care, na, tu vezi acolo abuz, ceartă, multe, da? Pentru că nu se poate un atașament dezorganizat fără asta. Ce știu este că mama, când era însărcinată cu mine, și-a luat-o în burtă, adică mi-am luat-o când eram în burtă. Acum, tu fiind într-un mediu apost, n-aveai nicio, să zic, dacă nu știi vorba aia, nu te-o traumatiza foarte tare să te strice și a ieșit întreagă. Mi-a zis că n-am mai mișcat 10 zile după aia. Asta poate fi dintr-o frică a mamei că ar fi putut să te omoare. Nu știu ce a fost atunci, atâta știu. Oricum e foarte traumatizant și prin faptul că mama trăiește o stare din asta probabil de teroare legată de a fi însărcinată, pentru că ea poate să-i facă ceva, ea putea să-l omoare în timp ce doarme. Și asta e cumplit, pentru că în momentul în care cineva, ca femeie, atentează la sarcină, la copilul pe care îl are în burtă, instinctele de supraviețuire a speciei, îi dau prin cap niște gânduri care nu sunt foarte ortodoxe, dar care sunt instincte de supraviețuire a speciei, sunt date de elefant și n-au nicio treabă cu cât de civilizați, umani și educați suntem. Da, iar mai devreme tocmai l-ai descris pe fostul meu soț. Deci, într-adevăr, atașamentul tău a fost dezorganizat, dar ai avut puterea fie să pleci, da? De obicei, celor cu atașament dezorganizat și din relații cu narcisiști din ăștia mai grandioși sau mai agresivi sau în toate felurile, le ia cel puțin 7-10 tentative să plece și de multe ori se lungește așa, la unii durează și 25 de ani să plece de acolo dintr-o căsnicie, alții dacă nu, dă norocul peste ei și mai ajung la o dezvoltare personală, mai schimbă ceva la ei, mai nu știu ce, pot să plece mai repede. Dar oricum, după ce pleacă de acolo, hormonii aia pe care i-au avut creează un sentiment de eșec și de toate cele într-un mare fel. Adică, mulțumim de împărtășirea, Luca, pentru că, Sunt 6 ani de când am reușit să scap de nebun. Da, numai că asta nu îți garantează că relațiile următoare vor fi securizante până... Nu au fost. Să nu mai intri într-o relație, Doamne ferește. Nu au mai fost, iar acum automat sunt mult mai atentă. Dar ce vreau să spun este că abia în ultimii 2 ani am început să învăț ce-i de învățat, pentru că 4 ani am tot burnout peste burnout și ultimul burnout în care în sfârșit am ieșit din el de curând. Acum, mulțumită grupului în care sunt vouă, am învățat atât de multe încât am luat-o în direcția asta care deja sunt alta și am o viață așa de fericită că nu mai îmi trebuie nimic. Mai îmi trebuie, ar mai fi binevenite. Cumva vezi că sunt alte upside down?
Gen urcușuri și coborâșuri ale Da. celui cu atașament dezorganizat. Acum se exaltați și uai ce bine și ce frumos și ce mișto-i viața, după care în situații succesive și când călărețul nu mai are resurse, trag de ei până dau de burnout. Aici o să fie nevoie să, știi, tendința asta lor pentru că ei ar vrea să aibă o viață perfectă, că a fost atât de greu și ar vrea, cumva au tendința uneori să exagereze lucrurile. Și aici poate o să te faci atentă. Nu înseamnă să nu te bucuri din tot sufletul, dar să vezi unde cumva e o tendință exagerată a eului de cumva eu așa de bine n-aș mai vrea să pierd chestia asta și cumva o exagerează un pic mai bine. Da, acum diferența e că a doua oară când am intrat în burnout, intrasem în stadiul ăsta în care vai ce bine sunt eu și ce nu știu ce, am căzut iar acum am învățat să fiu atentă la semne și când simt vreun semn care nu e ok și văd că o iau pe cărări, mă autoreglez singură și am deja instrumente. Aici e foarte bine, uite, dacă tot ești în grupul ăsta, să-ți găsești un partener de coreglare. Noi avem nevoie ca o altă ființă umană să spună despre noi că suntem valabili. Da? Și să ne gândim și să ne ascultăm unii pe alții și să te simți auzită, înțeleasă, fiindcă asta, cumva ajută. Nu știu, noi de obicei la cursuri ne mai făceam chestia asta cu îngerul păzitor, să avem fiecare un înger păzitor și să ne ținem cumva, hei, ce mai faci, cum ești, care ești, vorbea să-ți măsoare pulsul. Îl am. Ok, în grup super. am pe lângă mine persoane care sunt pentru așa ceva. Ok, super. Asta apropo de securizarea atașamentului, pentru că cineva cu un atașament dezorganizat, pentru că are o părere despre sine foarte proastă, de cele mai multe ori se izolează și nu are prieteni. Sau are prieteni mulți, da, de ăștia care nu, știi, cum se zice, prieteni de o bere, dar nu prieteni de profunzime cu care să se coregleze și cu care să poată să vorbească despre lucruri profunde de viață, că asta, de fapt, ne securizează atașamentul. Atașamentul fiind dat de două picioare pe care umblăm prin viață, imaginea de sine și imaginea de ceilalți. Cum te vezi tu pe tine, da? Când te vezi că ai stat lângă un om care nu ai o relație toxică cu el, da? Cu siguranță ți-ai spus despre tine o grămadă de chestii nașpa și despre el și despre relația voastră în special și cu toate astea nu ieșai de acolo. Da, au fost multe urâte, dar cred că rezolvând lucrurile, traumele din copilărie, pentru că am făcut și multă terapie, EMDR m-a ajutat enorm. A fost grea, dar a fost absolut perfect ce a fost nevoie. Faptul că am rezolvat lucrurile alea, am văzut că dintr-o dată și starea mea s-a schimbat și persoanele de lângă mine s-au schimbat. Da, am acele persoane de distracții și de așa, dar am și foarte puține persoane care îmi sunt aproape și cu care am o relație de prietenie frumoasă și despre asta e vorba într-un final, să avem oameni de calitate pe lângă noi. Și se pare că i-am atras ușor și pe aceste persoane. Nu, odată ce ți se schimbă rezonanța și treci spre un atașament mai securizant, da, se întâmplă asta. Mulțumim, Raluca! Mulțumesc și eu! Hai să ne gândim un pic ce fel de persoană, da, ar impresiona, să zicem, un anxios, dacă ieșim din zona de traumă și ne ducem doar în zona de anxios. Da? O persoană care, cum e evitantul? Cum credeți că, da? Un om care nu-și exprimă emoțiile, care pare așa de, da? Sigur pe tine, el se descurcă cu toate, da? Pentru anxiosul, wow! Da? În același timp, ăsta care nu are acces la emoții, când vede un anxios în faza lui bună, da? Că nu arată anxietatea. Bună, Ana! Da? Ce? Bună, dragilor! Bună, Crina! Bună! Ce va face un evitant? Se va duce unde? Fix spre un anxios. De ce? Că stai plin de emoții, așa. Wow, îi aduce viață, că nu, evitantul nu își prea permite să trăiască. El trăiește acolo în forul lui interior cu o frică teribilă că nu-i destul.
Da? Și că e prostul târgului și că e nașpa și că nu a venit nimeni niciodată la el, deci ar sta cineva cu el. Și când vede că o panseluță din asta anxioasă îl admiră, nu știu ce, mamă, ce fericită e. Da? Și vorba aia o să se întoarcă unul împotriva celuilalt. De ce? Pentru că în foarte scurt timp anxios o să zică despre evitant că e indisponibil afectiv, rece de piatră, vai de steaua lui, și ăsta la alt o să zică nu știu ce să fac cu atâta efervescență și cu atâtea emoții și stai, stai. Da? Și ceea ce le-a plăcut la început, pentru că și la unul și la altul călărețul ajunge să obosească și nu mai poate să vândă ce-o vândut la primele întâlniri și luni și ce-o putut să țină sub control la nivel de relație, și încep să se întâlnească cu propriile lor strategii infantile de relaționare. Evitantul că nu mai poate și asta vine și zice, dar n-ai dus cu noi, dar n-ai făcut aia, nu ți-ai făcut patul, nia. Ăsta la altul zicea, da, deci o văzut și ea că-s bun de nimic, o să mă părăsească, nu o să mai vină nici ea, deci o să fiu ploi. Și epuizat și stors instant se duce și se culcă. Da? Deci adorme instant. Și ea e o piesă de muzică pe care am auzit-o la un moment dat la radio. Cum poți să dormi când eu zvarză ceva de genul? Cum poți să dormi când eu stau și plâng și La La Land? Simplu, e epuizat, călărețul lui a murit, trebuie să se resusciteze în comă, lasă-l naibii să doarmă, să-și găsească resurse. Și ea ce face? Rabate la ușă. Nu-ți pasă, nu mă auzi, nu mă vezi. Și ea mai apasă la ăsta mort cu niște butoane dacă vrei să ți-o iei, știi, vorba aia. Scuzați, telefonul meu drăguț. Mă un pic să-i scriu lui Fimea că mai am un pic cu voi, încă vreo 15 minute. Tantantanis. Așa. No, bun. Și anxiosul ce face? Dacă anxiosul e supărat, ce face? Ca să vadă cât de tare evitantul îl iubește, se duce și închide ușa și tântește ușa și se închide în cameră așteptând la ușă să vadă ce face. Ăsta la alt, da, vine, îi pasă, destul de importantă, mă vede, mă vrea, exist. Ăsta când vede ușa închisă, ce o să facă? Se duce după ea? Se duce și se culcă. Da? Și asta își așteaptă să vină la mine să mă vadă. Tu nu înțelegi că ăsta nu are resurse nici cât e mai ai tu. Și mai ales că știe că dacă vine acolo urmează o predică întreagă, nu-i pregătit, știi vorba aia, nu sunt genetic structurat să aud așa ceva. Și el se culcă, că el deja își imaginează în capul lui ce predica de pe munte o să audă, ce instanță morală devine, știți că e piesa aia cu instanță morală, mă duc la mare, că tu te-ai transformat în așa și lasă că e bine la mare cu toată imoralitatea mea și cu tot evitantismul meu și indisponibil afectiv, n-am nevoie decât de una cu care să fac sex și I don't care. Da? Și așa au ajuns oamenii la fuck buddies, adică corpuri care doar fac sex, pentru că e atât de periculos să fiu cu tine, tu pari atât de puternică, tu pari atât de nu știu ce și îmi dai atâtea mesaje că-s bun de nimic și de căcat, deci dracu să stau cu tine, hai să ne-o tragem și fiecare își vede de aia măsii după aia. Pe românește. Nu? E mai simplu, e mai ieftin, cu mai puțină durere pentru fiecare, ne bucurăm doar de momentele plăcute, numai că anxiosul, dacă primește, are acces la sex, vrea toată povestea. Da? De obicei, femeile nu se mulțumesc doar să facă dragoste sau sex sau whatever, ci zic, da, mă mulțumesc doar cu sex, dar de fapt au la filme și telenovele în cap, ele n-ați văzut. Da? Fac la proiecții cu dumnealui cât în cap, dar numai fac buddies vreau, nu vreau mai mult, dacă el zice că nu vreau mai mult, cum să ajung la lasă că o să-i arăt eu ce bunăciune îs. Numai că ea e bunăciune până o vreme, după care, îi obosește ăla când se simte stăpână pe jucărie și cu inelul pe deget, a scăpat tigrul din parcare. Și începe ăla să vadă și cealaltă, pentru care el nu e pregătit. Da, nu e pregătit pentru gălăgie, pentru ton ridicat, oale trântite, reproșuri, critică, că fiecare anxios în funcție de cantitatea de anxietate pe care o are. Nu știm să cerem de la celălalt. Deci o mare problemă este că noi nu știm să cerem vulnerabil și în terapia de cuplu
Prima dată lucrez cu evitantul, nu cu anxiosul. Pentru că anxiosul e cel care o tot cerut. Conectare afectivă, vreau de aia, vreau nu știu ce, așa, lasă-mă, ce tot vrei. Da, ce nu-i destul, da? Ea zice, nu-i bine, avem nevoie de aia, de nu știu ce, și el zice, totul e bine. Și ea ar strânge de gând, nimic nu-i bine. Da, și el, dar nu, da, uite, nu, dacă tu te liniștești, totul o să fie bine pentru el. Și ea nu se poate liniști pentru că are o listă lungă, o agendă lungă de pus în cărca omului. Omul, dacă ea i-ar spune câtă nevoie are de el și ar fi mai puțin puternică, da? Care cel înspăimântă cel mai tare pe evitant, că asta având atâta energie, seamănă cu cine? Cu balaurul de acasă. Și ultimul lucru de care are el nevoie e să aibă pe cineva care să fie ca și acasă, intimidant. Da? Și o femeie care e dezlănțuită în toată neîmplinirea ei și toate criticile și plânsetele. No. Când pentru un bărbat semnul că el îi sculă pe basculă să-și vadă femeia zâmbind și o vede pe asta plânsă și mereu, la job s-a întâmplat nu știu ce, copilul dietul, ce dracu să facă cu chestia asta, că el se simte pielea elefantului, da? Vai de capul lui. Sau are o balauroaică care nu faci, nu dregi, singură în toată povestea asta, unde ești, nu ești cu mine. Și săracul vă dați seama că nu e echipat să proceseze nici lacrimi și nici urlete și nici strântete și nici nimica. Dar nici pe ea nu învățat-o nimeni să facă altfel. Că așa a văzut-o pe măsa, pe bună sa și pe îngrijitor și pe alte celelalte muieri din clan sau din mediul de îngrijire. Face sens pentru voi? Da? Ce se trezește în voi când vedeți dinamicile astea? Se trezește niște compasiune că toți suntem femei pentru specia asta numită bărbați? Mai ales ăia trecuți de 40, care majoritatea ori că am avut un tată acasă și și-o cam luat-o. Mai ales din punct de vedere emoțional. Se trezește ceva în voi? Scrieți-mi în chat dacă poate nu vi-e așa de confortabil să vorbiți. Eu pot să vorbesc în continuare, că știi că eu vorbesc. Okay. Doar ce mi-ai descris următoarea relație după ce am fost cu soțul, când încă nu știam ce înseamnă stiluri de atașament și de ce fiecare se comportă în felul în care se comportă. Acum am înțeles de ce, dar pe vremea aia nu știam. Compasiune, da. Mi-ați dai seama că... Și faptul că înțeleg de unde și de ce și nu că așteptam... Că nu-i păsa de tine. Exact. Erai exact. tu destul de importantă și de bună, erai atât de bună și atât de puternică, încât el se simțea atât de mic și neînsemnat și neimportant și tot ceea ce tu făceai dădea lui mesajul că tu te descurci fără el și el e o povară pentru tine. Da? Adică e un căcat cu care e extra și ar trebui ejectat din decor pentru că doar încurcă, nu ajută. Și Da. dacă nu primește aprecieri în fiecare zi pentru ceea ce face, va face din ce în ce mai puțin. Și cu cât mai mult e criticat, cu atât mai mult imaginea de sine va fi în gardă și va face din ce în ce mai puțin. La partea asta el nu prea a avut prea multe de făcut, dar într-adevăr așa a fost. Ușor, ușor a făcut din ce în ce mai puține, după care... Da, după care e paralizat de frică că orice face se întoarce împotriva lui și atunci mai bine stă locului să vadă de unde vine pantera. După care am încheiat-o pentru că nu mai era cazul, ne-am dat seama că nu... Dar am încheiat-o cu ajutorul lui, pentru că el a pus punct, eu n-am fost în stare încă o dată, aceeași poveste. Păi da, urmele de atașament dezorganizat, care chiar dacă e prost, hai să ținem că nu, știi. Da. Deteriorarea imaginii de sine. Da. Dar da, asta e compasiune și înțelegere, pentru că acum înțeleg. Atunci n-am înțeles, acum înțeleg. Și foarte important să învățăm să tranzacționăm pe față. Bună, puiul lui Cristina! Și văd un pui la Aurelia.
Da, acum întrebarea e ca o relație într-adevăr să funcționeze, într-un final trebuie să se ajungă la un echilibru, nu? E nevoie de doi oameni care în prima fază să se poată regla și să nu transforme relația într-o terapie. Pentru că partenerul nu e menit să fie terapeutul tău și de asta e nevoie ca fiecare fie să faceți terapie de cuplu, fie să aveți terapeutul vostru și să vorbească aceeași limbă, pentru că diverse tipuri de terapii, da, chiar povesteam cu un cuplu care s-a dus la terapie, la aceeași clinică trimiși că copilul avea probleme, ăsta era în state, nu, în Canada, și mergând amândoi la terapie, terapeutul fiecăruia a ajuns la concluzia că partenerul e narcisic, auzind doar varianta celuilalt. Și ăștia se întâlnesc, mamă, ce narcisică e capra ta pe care o terapie. Nu, atât nașpa de tot și de aia și de aia. Și ăștia zic, no, stai un pic, hai să aducem pe ăștia împreună, doi terapeuți și doi clienți. Și au ajuns la mindfuck, că de fapt ăștia amândoi da, îl acuzau pe celălalt. De asta povestea asta cu narcisismul, care e tot o tulburare de atașament. Oamenii ajung într-o altă personalitate de tip borderline, adică personalitate la limita normalității, da, de border, pe granița, la limita cu anormalul, pentru că o să-i vezi pe fiecare, ba cu crize, ba umblând pe ouă, ba acuzându-l pe celălalt, adică fiecare o învăța de-a lungul vieții să oscileze dintr-o parte într-alta. Și asta se numește în terapia asta emoțională pe care eu am învățat-o, o terapie centrată pe emoții, una dintre ele, genul ăsta de dansuri. Da? Întotdeauna într-o relație se pot întâmpla niște dinamici. Una poate să fie atac-atac. Da? Ăștia doi borderline care când se atacă, da, tu mă ataci, eu te atac, nu lasă, vezi tu că nu zici tu, nu faci tu, nu-mi drești tu, nu lasă, că las că vezi și tu, dau și eu înapoi. Da? Există cel care, unul la un moment dat, de obicei anxiosul, ajunge un anxios obosit. Da? Nu mai poate și atunci o să fie un atac-retragere. Anxiosul merge peste ăla, evitantul se retrage, sau îl atacă celălalt, nu, dar nu-ți mai pasă, dar nu mai bagi în seama, dar nu contezi, dar nu știu ce, și iară se torează anxiosul și se duce peste el. Dar la un moment dat obosește de tot și atunci nu mai e nimeni pe ringul de dans. Cum se zice în terapie de cuplu, speranța reușitei terapiei este cât de multă încredere are anxiosul în proces. Pentru că evitantul oricum crede despre el că e de căcat și că nu valorează mare brânză și că ăsta stă cu mine și are drama impostorului. Și de asta e foarte important ca anxiosul să mai aibă speranță că relații și iubire. Da? Să mai simtă iubire și respect. Pentru că acolo unde dispare respectul, da? Mai ales după multe jigniri, multe de astea, nu prea mai poți. Da? E nevoie de trecut printr-o etapă lungă care se numește în terapie iertarea rănirilor. Da? Pentru că poate ne-am jignit, poate ne-am înșelat, poate am profitat unii de alții. Și asta-s bine de, hei, stai un pic, hai să ajungem să ne iertăm. Hai să ajungem să vorbim, pentru că fără autenticitate nu se poate ajunge în a doua etapă în care chiar se face terapie, în care se ajunge la o cerere vulnerabilă. Și nu este atât de greu evitantului să ceară în mod vulnerabil, cât anxiosului, care după ce o viață întreagă așa o tot tras de celălalt, dar toată viața ți-am cerut asta, nu mai cer că și așa nu-mi dă. Da? Și ca să ajungă să-și dea voie să fie vulnerabil, trebuie înainte să-l fezandezi bine pe evitant, să poată să dea răspuns bun la anxios. Pentru că până îl fezandezi pe evitant, anxiosul știe să-i dea răspunsuri bune. Da, eu te iubesc, de-aia am făcut aia, da, de-aia, și evitantul reușește să vadă, bă, uite câte chestii au făcut asta pentru mine și nu mă lăsa, nu mă crede de căcat de fapt. Au făcut copii cu mine, stă cu mine de atâta vreme, nu le face aia. Și după ce vede o listă lungă în care anxiosul îi dovedește cât de mult l-a iubit și câte chestii au făcut și nu-i de căcat, va putea să îl conțină pe anxios, care o să înceapă cu meciul. Dar dintotdeauna, dar tu niciodată. Și după aia stai și măi, faci iară la anxios până reușește să... Da, până când reușește să lase garda jos, să nu mai fie atât de puternic și atât de speriat. Pentru că aici e toată provocarea, frica celor doi că vor fi părăsiți.
Da? Anxiosul se teme foarte tare că dacă femeia nu o să mai fie atât de puternică, atât de tunată, atât de nu știu ce, ăsta o să plece cu alta. Și știți care culmea, în relații femeile pleacă mai repede decât bărbații, știați asta? Că în relațiile de cuplu de lungă durată, femeile pleacă mai repede decât bărbații și se plictisesc mai repede. Nu bărbații. Da? Paradoxal, femeile zic că bărbații scurvai. Ia să ne luăm oglinda înapoi și o să vedem că femeia se plictisește pentru că au avut atâta, mai ales dacă are și copii, și au văzut atâta dinamică și alte cele și ăsta a fost la lucru și el învăța pe pilot automat, așa, ca măgarul, știe, îl duce, se întoarce înapoi acasă, știe, traseul e ok. No, cu femeia care a avut o grămadă de trasee și o grămadă de ochișori și o grămadă de intersecții cu oameni, ups, da, ea poate să trăiască multe povești de dragoste. Dar femeile au un instinct care ține de supraviețuirea speciei și vor ști să aleagă un partener de lungă durată, cenzurându-și povești de dragoste pasagere. De asta veți găsi femei care stau în relații de lungă durată, tocmai pentru că au această abilitate de a realiza că ele pot să aibă povești de dragoste mii, sute, în fiecare zi câte una. Și totuși renunță la ele pentru stabilitate și siguranță și predictibilitate dacă au un partener care să le ofere așa ceva. Deși se plictisesc. Te mai întreba, Alina, ce facem în cazul în care se întâlnesc doi evitanți? Sunt cei doi, întotdeauna când sunt doi evitanți, eu și soțul meu suntem doi evitanți. Eu am devenit evitant din atașament dezorganizat, el n-a avut atașament dezorganizat, ci doar evitant. Unul dintre noi devine mai anxios pe diverse registre ale vieții. Și începe să apese pe butoane, să cânte la vioara celuilalt, propria lui melodie și celălalt începe să dea pe bălării. Și când îți doi anxioși, unul devine mai evitant, că e intimidat de cât de anxios și nevoiaș și celălalt. Și atunci devine el evitantul și pleacă și zice, ok, desfășoară-te, măr. Da? De asta unii cred despre ei, da, eu eram anxios până am dat de altul mai anxios ca mine și atunci, dintr-o dată zice, da, eu mă porc ca un evitant. Da, de asta. Își dau la cap până când vorba se tatonează și unul ajunge să joace mai mult rolul. Bine, anxiosul va fi demanding, va fi, cum să zic, solicitant și va cere afecțiune, atenție și așa, dar va putea să se simtă copleșit de nevoia și mai mare a celuilalt. Și ceea ce e important să învețe, de exemplu, cei cu atașament dezorganizat, este să primească. Pentru că dacă la început învățăm să facem o cerere vulnerabilă, am nevoie de asta. Am nevoie să mă ajuți cu nu știu ce, am nevoie. Da? Să cerem vulnerabil concret exact ceea ce vrem. De asta mă întrebam, voi știți ce vreți în relații? Că e mare chestie. No, după care celălalt să fie antrenat să dea un răspuns potrivit, pentru că celălalt, când după toată viața a auzit pe picior de război și începe acum unul să ceară în mod vulnerabil, îi dă la cap în continuare sau îi dă cu flit. Adică nu știe că tu te-ai schimbat, hei, vreau să aplic o strategie nouă. Da? Și atunci cel care începe să facă schimbarea și cererea vulnerabilă o va face atâta timp cât știe că celălalt poate să dea un răspuns potrivit. De asta se întâmplă în terapie. Mulți oameni au nevoie de terapie că instinctiv vor face lucrurile astea. Vor învăța să ceară pe un alt ton, să spună, hei, mă deranjează și mă doare când primesc răspunsul ăsta de la tine. În momentul ăsta mă așteptam să primesc asta, asta și asta. De obicei, anxiosul poate să pună experiența în cuvinte, că evitantul nu are cuvintele la el, de cele mai multe ori o mânca pisica limba. Și nu e genetic structurat să dea din gură. Și în momentul în care vine anxiosul și nu mai pare periculos, da? Creierul lui, ăla, cum ziceam, elefant, nu mai primește semnale de pericol. Soția mea de ceva vreme nu mai e periculoasă. Dar poate să-i și facă ea vizibil. Hei, ai observat că în ultima vreme, știi, uite, mă strădui, da? Nu, când sunt obosită și alte cele,
Nu am tonul cel mai potrivit, dar mă strădui să nu avem discuții seara pentru că ni fitilul scurt și nu vreau să mai sară bomba între noi, ci chiar îmi pasă de tine și chiar te iubesc și chiar vreau să fiu cu tine. Începe să-l aprecieze pe evitant și să vadă toate lucrurile pe care le face, nu că te-ai dus după roșii, o iubitule, ce bine că ai adus roșii și data viitoare, pentru că nu mai ai certat cu la rotundă în loc de lunguiețe, o să-și amintească că soția mea avea roșii așa și o să guste și el și o să-i zică, da, știi, în timp ce mănânc, o să zic că bună roșiile rotunde. Mie îmi plac mai mult alea lunguiețe, dar dacă nu a fost certat și nu mai fost criticat și bine, nu ești în stare nici să iei niște roșii, atât de puțin îți pasă de mine că nici roșii nu iei numai niște porcării de astea umflate cu nu știu ce și cu chimicale și cu alte cele, bă, te duci și-ți cumperi roșii bune dacă, mă, băiatul a făcut un efort totuși. Da? Nu-i da la cap că după aia nu mai vezi roșii, o să le vezi bulion în cap. Sau le aruncă în mijlocul casei, le calcă în picioare și pleacă. Da? Adică, trebuie antrenat. Pentru că nu a fost, omul și-o luat-o, a fost singur, a fost pe sabia lui. Nu, și acum nu știe să primească foarte multe informații și un dresaj pe multe registre deodată. Nu merge, adică mai mult de niciun copil nu îl înveți mai mult de 3 lucruri odată, ideal e 1. No, și femeia când vrea să ceară vulnerabil și se bazeze pe ăsta, iar cere toate odată. No, nu. Și anxiosul zice, dar de ce tot eu trebuie să fac efort? Că așa e filmul, dacă nu schimbă-l, dacă vrei să fii cu ăsta, îi nevoie și spre binele, dacă mai aveți și copii în zonă, și spre binele creaturilor raiului, terapie de cuplu scrie pe voi, că acolo e treaba terapeutului să pună în scenă și să facă pe fiecare să-l vadă pe celălalt, să-și vadă și evitantul treaba lui. Altfel, de obicei, anxioșii salvează corabia. Sunt cei care se duc spre evitant sau dintr-o relație de 2 evitanți, ăla mai puțin evitant se va duce și va zice, hei, îmi pare rău, îmi dau seama că asta te-a rănit, sau ce am zis că văd că nu ți-o convenit, am văzut că te-ai dat pe spate, că ți-ai încrucișat mâinile, dar e mult mai atent la limbaj. Unul devine mai atent la limbajul corporal și începe să vorbească, să pună cuvinte și să facă instinctiv ce facem noi în terapie. Face sens asta? Rina, când începi următorul parcurs de 9 luni? Că am înțeles că acum faci O să 9 înceapă luni. în noiembrie, pe 5 noiembrie. Ok. Și va dura 9 luni? Da. E o sarcină până la capăt, nu? Faceți și noi o sarcină la termen, că până acum, dacă eu m-am născut prematur, v-am făcut cursuri pentru prematuri, Exact, nu? pentru că eu am făcut doar 6 luni și V-ați prins varianta prematuri, da. o să mă nasc din nou, deci e 5 noiembrie, da? Da, ne primim cu drag. Da. Pe toți cei care considerați că vă ajută să vă vedeți și să înțelegeți ce vorbesc organele voastre și ce vorbesc relațiile voastre și ce vorbesc strămoșii voștri la voi pe vene. Da. Deci să ne naștem din nou, dăruim renaștere. Da, uite, ce tare. Da. Poate dați și voi un feedback legat de seara asta, cum a fost, că mulțumesc, Raluca, că am avut, să zic, partener de discuție, că era ciudat să vă țin curs. Subiect de discuție. Prin exemplu tău, probabil cum au fost fetele pentru voi, măcar un feedback, că vă ajutați să vedeți mai clar, uite, mulțumesc, atașamentele și așa, prin povești. Super, mulțumesc. Mi-am dat seama că alternam mini de tot între anxios și evitant. Eu ziceam că sunt evitantă. Cam nu prea. Foarte tare. Dacă ai un evitant mai evitant ca tine, o să te duci pe anxios, că cineva trebuie să miște corabia și la un moment dat unul nu mai suportă atâta tăcere și liniște și nemișcare și merge să o zgâlție pe ăla. Ai de bre să facem ceva. Și atunci se mobilizează și ălalalt. Da. Mulțumim, Crina, chiar pentru mine a făcut sens toată discuția asta. Mulțumesc și eu, mi-ai mai luminat un pic mintea. Mulțumesc frumos! Numai eu ar trebui să mai ascult încă o dată tot ce s-a vorbit aici? Nu, și eu, Gianina, fii liniștită, da? Mâine împreună. Ok? Da, mulțumesc. Toată lumea va trebui să mai asculte Și eu mi-am propus. M-am liniștit.
Da, îmi pare rău, eu vorbesc foarte repede. Eu v-am zis, dar nu, probabil că nu aveți curaj încă să mă întrerupeți, că nu suntem chiar atât de familiari. Nu, nu, nu. Ce, vorbește mai rar. Nu, Eu noi suntem vorbesc, încetați, din cauza asta nu te întrerupem, abia așteptăm să acumulăm cât mai mult. Mulțumesc cu însetate, infinită iubire și recunoștință, Crina. și în setate, și în proces, și în cunoaștere, și în toate. Și în durere, și în vindecare. Pe toate. Mulțumesc, Crina, mulțumesc mult. Mulțumesc de invitație și să ne vedem cu bine data viitoare. Poate vorba aia punem cândva o temă de relații. Cu siguranță. Eu nu o să uit, să De știi. relaționare. Da. Să vedem cum o să iasă. Bine, dragilor, vă îmbrățișez cu drag, vă doresc o seară minunată și să ne vedem Mulțumim. cu bine data viitoare. La fel și ție și ne vedem mâine seară, da? Pentru ziua 3 cu testimoniale. O seară frumoasă! Mulțumim! Ah, O nu seară cu mine faină. vorbeai, îmi cer scuze. Mă gândeam Nu, vorbeam cu fetele. Te gândeai că și mâine, nu? Dar noi te primim. Vă las să vorbiți voi, eu o să ies, vă îmbrățișez. Mulțumim!